Bună ziua și bine v-am găsit în această emisiune specială. Eu sunt Povalic Andrei, expert în hipnoză, magnetism, mesmerism, teleșistism, fascinație. Am dedicat mai mult de 20 de ani în Franța practicării acestor tehnici, iar acum le aduc publicului românesc pentru a vă ajuta să vă transformați viața. M-am specializat în mai multe probleme, precum anxietatea, depresia, fobiile, blocajele emoționale care ne paralizează viața, traumele și dorul, experiențe marcante care ne lasă cicatrici adânci, emoțiile negative și accidentele de viață, toate acele momente ce ne îndepărtează de sinele nostru autentic. Astăzi vreau să vă vorbesc despre puterea autovindecării și cum putem accesa potențialul infinit al minții și al corpului nostru prin tehnici precum hipnoza, magnetismul și regresia hipnotică. Permiteți-mi să vă spun puțin despre mine și cum am ajuns să mă specializez în aceste tehnici. Am început cândva foarte de mult călătoria mea, dar această călătorie spirituală, încă undeva pe la vârsta de 12 ani, studiind Hatha Yoga, Raja Yoga. A fost poate un moment nepropice acestor practici, deoarece ele erau interzise. Unchiul meu, un practicant al metodelor Hector Durville, bineînțeles Durville, tatăl și fiul, Paul Clement Jagot, printre altele și Franz Anton Mesmer, m-a inițiat în arta magnetismului și hipnotismului și telepsichismului. În timpul regimului comunist, când astfel de practici erau total interzise, am continuat în secret să explorez aceste tehnici de autovindecare. După căderea regimului, am aprofundat acestea și ca și autodidact, citind cărți, dar și participând în școli prestigioase, având mari mentori. Eu o să amintesc mentorii mei de la sfârșit spre început. Deci, cel mai puternic și la ora actuală, ce îmi place cel mai mult dintre toți mentorii, este Dr. Marco Paret, o somitate la nivel mondial, în care am învățat hipnoza non-verbală, să o perfecționez și mai bine, magnetismul, să o duc la o desăvârșire foarte mare, mesmerismul, fascinația, telepsichismul, să fie fără limite. De aceea, în școala lui, sunt Ultimate Hypnosis Trainer. Deci sunt antrenor al hipnozei verbale, non-verbale, al Dr. Marco Paret, care utilizează tehnici de magnetism, mesmerism, telepsichism, fascinație. Într-un mod extraordinar. După aceea pot să amintesc și cei dinainte, cum ar fi Dr. David Snyder, în care m-am specializat în NLP și în tehnici energetice, dar nu numai, pentru că am făcut cu el și citirea feței și
multe alte practici ce se învață în hipnoza elmaniană și ericksoniană. O Dolores Cannon, să amintesc, este o pionieră în regresia hipnotică. Cu ea am învățat foarte multe secrete despre această hipnoză regresivă. În regresia, în alte vieți, bineînțeles. Un alt mentor de-al meu este, de asemenea, dr. Olivier Maderlieu, specialist în hipnoză și magnetism. De asemenea, în NLP. Printre alții, am mai avut și pe Mike Mandel. Este un virtuos al hipnozei verbale și a mai multor tehnici de inducție și soluționare de cazuri. Printre altele, în tehnici energetice, am avut șansa să fac la Institutul IBST, Soliveres, o deosebită aprofundare a tehnicilor, metodelor ACMOS, ce include clar viziune, proiecție energetică la distanță, clar resimțire. Deci, ca niște capacități care normal, naturale, care le avem și are fiecare, să le dezvoltăm la maxim. Printre altele, de asemenea, am avut onoarea să-l cunosc pe Stefan Cardinot, creatorul Body Feeling System. Este o unealtă deosebită prin care îți activezi tot corpul și tot sistemul energetic și poți să integrezi nenumărate lucruri în sistemul tău ca pe urmă ca acestea să le poți emite. Deci devii un emițător viu al diferitelor elemente ce ne înconjoară, bineînțeles. Printre altele, am avut onoarea să-l cunosc pe domnul David Sereda și care, prin PEMF-ul lui, ce l-a dezvoltat, intervine în autovindecare de asemenea. Este o unealtă deosebită și îți creează o aură mai puternică, mai intensă. Utilizând PEMF, poți să ajuți omul spre autovindecare. Dar sunt mulți și mulți alții care aș avea un șir foarte, foarte lung să amintesc ce mi-au contribuit în cunoștințele mele despre hipnotism, despre hipnoza verbală și non-verbală, despre NLP, despre magnetism, despre mesmerism. Am o grămadă de cărți care le-am citit, le-am aprofundat să am aceste cunoștințe. Și prin toate aceste influențe m-am ajutat să dezvolt un program unic, bazat pe prezență și reconectarea cu sinele autentic. Programul meu combină hipnoza și magnetismul și principiile spirituale pentru a facilita o autovindecare profundă. Hipnoza, printre altele, este cheia subconștientului. Este unul dintre cele mai eficiente instrumente pentru a accesa subconștientul. Locul unde sunt stocate fricile, traumele și toate tiparele negative. Este acea, să zicem, acea placă dură, ne închipuim o placă dinainte și rămâne agățat ceva acolo. Și îl facem să fie mai altfel, să fie ca și cum ieșit normal din fabrică.
Un exemplu științific simplu, într-o stare hipnotică, creierul nostru trece din frecvența beta de alertă, care suntem când suntem treji, conștienți, într-o frecvență alfa sau teta de relaxare profundă. Acest proces permite reprogramarea tiparilor mentale destructive. De exemplu, o persoană care suferă de o fobie de avion poate utiliza hipnoza pentru a transforma frica într-un sentiment de siguranță și calm. Magnetismul este o energie vindecătoare, dar trebuie să știm, în timp ce hipnoza acționează dinspre conștient spre subconștient, în magnetism noi discutăm direct cu subconștientul persoanei, deci va fi o acțiune dinspre subconștient spre conștient. Deci magnetismul este direct legat cu o energie vindecătoare. Magnetismul a fost undeva redescoperit de Franz Anton Mesmer, dar este mult cunoscut și înaintea lui. Este un proces de echilibrare a energiei corpului. Deci, tins către o armonie. Funcționează similar cu modul în care un telefon care se reîncarcă printr-un cablu își capătă energia necesară. Magnetismul este energia invizibilă care revitalizează corpul nostru și sufletul. Un exemplu ar fi corpul uman are un câmp electromagnetic propriu, detectabil prin echipamentele medicale, cum ar fi electroencefalograma sau electrocardiograma. Magnetismul stimulează acest câmp pentru a accelera procesele naturale de vindecare. Regresia hipnotică prin regresia hipnotică putem accesa amintiri stocate în subconștient, fie că sunt din copilărie sau fie că sunt din alte vieți. Conform teoriei Dolores Cannon, aceasta oferă o claritate și o eliberare emoțională profundă. Poate fi o persoană care se confruntă cu teama de apă, poate descoperi în regresie o teamă din copilărie legată de mare. Odată identificată cauza, ea poate fi eliberată. Știința modernă validează deja multe din practicile noastre. Neuroștiința, de exemplu, arată cum hipnoza poate activa neuroplasticitatea creierului, oferind oportunități pentru vindecarea emoțională și mentală. Studiile efectuate pe pacienți anxioși au arătat că hipnoza reduce semnificativ activitatea din amigdala cerebrală, partea creierului responsabilă de răspunsul luptă sau fugi. Pe de altă parte, spiritualitatea ne învață că suntem conectați la un câmp universal de energie. Prin practici precum telepsichismul și fascinația, putem utiliza aceste intenții să avem o conexiune pentru a proiecta intenții pozitive pentru a manifesta o schimbare. Cum putem integra toate aceste tehnici în viața de zi cu zi? Cel mai simplu prin exerciții de respirație și meditație pentru a induce o stare de relaxare profundă. Să nu uităm că meditația ghidată este o formă de hipnoză. Deci, să nu uităm aceste lucruri pentru că sunt nenumărate sugestii care se pun într-o meditație ghidată. Autohipnoza. O metodă pe care o poți învăța pentru a-ți reseta gândurile zilnic. Pot să zic că și
orice hipnoză este un model de autohipnoză pentru că angrenează mecanisme din psihicul nostru care intră în acțiune, niște mecanisme repetitive. Tehnicile de vizualizare sunt deosebite, pentru că îți antrenează tot creierul și imaginația îți este vindecătoare. Este ca și cum energia ta se echilibrează. Dacă te confrunți cu anxietate, încearcă să inspiri profund, timp de 3 minute. Imaginează-ți cum o lumină albă îți umple corpul, crețând toate fricile, de exemplu. Poți să faci asta foarte ușor, să iei un moment de calm, să respiri adânc și ca și cum ți-ar coborî o lumină albă în tine și ți-ar umple tot corpul și astfel corpul ți se curăță. Este o metodă foarte eficientă și foarte ușoară. Astăzi am explorat cum hipnoza, magnetismul și alte metode energetice pot să schimbă viața. Dar dacă simți că ești pregătit să-ți transformi viața, te invit să mă contactezi. Am pregătit un playlist multilingv pe YouTube unde poți descoperi demonstrații și explicații detaliate. După 20 de ani de practică în Franța, sunt aici să vă aduc aceste unelte valoroase publicului românesc. Puteți să-mi scrieți pe Facebook sau pe Instagram. Iar pe Hypnoenergetics România vă pot răspunde. Este o modalitate foarte la îndemână. Ați poți scrie foarte ușor. Îți mulțumesc că ești alături de mine. Dacă dorești, mă poți contacta și într-o ședință privată. Ofer întotdeauna ședințe de 30 de minute gratuite prin care putem stabili dacă corespunzi ceea ce îi ofer și te pot cuprinde în programul meu, într-un program personalizat care poate să-ți vină în ajutorul tău foarte ușor. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine și te aștept și în următoarele emisiuni.